Salut fețelor și bine m-am găsit în un episod dintr-o nouă serie de 60 Seconds. După cum vedeți, mi-am achesionat și eu acest joc minunat. Iar astăzi încercăm să câștigăm pe easy. Pentru că nu m-am mai jucat niciodată. Medkit-ul, așa. Deci, itemul principal e servieta. De aici. Luăm servieta. La medkit-ul? Da. Deci luăm servieta după venind după medkit. What? A sărit Ted? Harta e aici, Timmy e acolo, Boy Scout-ul e în camera asta. Fuck. Luăm mai întâi din camera asta, luăm pe Timmy. Luăm harta. Boy Scout-ul. Lanternul avem aici. Da, aici am venit în camera asta că trebuie să mă uit la baie. Foc, luăm și bag spray-ul. Masca de gaze, mamă ce era gata să o uit. Trebuie să o și pe Dolores, unde e? Dolores, unde ești? A, uite aici. Treci încă. Toporul. Hai că am la mâncare. Avem aici. Dă-i! Mamă! Nu cred că a fost foarte bun ranul ăsta. N-a fost deloc bun, că... Cum s-a auzit. Nu am luat mâncare, nu am luat apă. Să sperăm că din serviete ne mai dă. Mamă, dacă câtă supă avem. Pușca, radio, nume de mâncare. Ziua 1. Nu mă, vreau la Ted. Vreau la Ted să-i... Așa. Așa. Ziua 1 nu se întâmplă nimic. Îl trimitem pe Timmy în expediție. Ok, mă... Nu prăpădim medkit-ul atât de vreme pe voi, mă las că vă reveniți. Team is retired. What is water when needed? What? What? Hai, mă. Nu trimitem pe nimeni afară. Timmy și Ted sunt obosiți. Tired. La ziua 5 vă dăm apă, la 7 de mâncare. Și a revenit Timmy, gata. În expediție cu tine. Era gata să le voi să dau apă. For shelter, if you're wondering what about that are storing the shelter. Du-te cu lanterna să vezi. Așa, ziua 6 nu le dăm nimic. Poc, îl trimitem cu masca de gaze. Timmy, expediție plăcută, să sperăm că te întorci. Ziua 7 le dăm de mâncare. What was that? The red rats are usually smaller than cats. And what's with the double tall? Tile, mă, cu toporul. Dar nu avem apă deloc. Sperăm că Timmy aduce apă. So I'd pick up the just something to see around the corner or still standing. Așa, mă,
should say what to do. Dai mă că bag și... Nu, că... Dai cu pușca. Că bag și pe eu putem să-l transformăm în medkit. Poc. What? Încă mai avem pușca. Încă nu s-a stricat. Nu, nu, fuck. A venit Timmy. A adus și masca de gaze. Mamă, Timmy, ai fost în expediție degeaba. Tu nu înțelegi că ne trebuie apă? Nu ne trebuie mâncare? Have phone calls, Dolores. Trimitem acum pe Ted în expediție. Nu ești poc. Mamă, și ce bune erau airdrop-urile alea. Hai că poate ne aduce Ted ceva. Whatever is okay. After the return from the expedition, maybe we want. Dai mă, reparo cu toporul. Rip topor. Ți-a 13, nu vedem nimic, îl trimitem pe Ted cu masca de gaze. Tum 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 tum. Așa. Ți ia 14, vedem de mâncare. Set-am stop, așa. Ascultați la radio. Ziua 15, vedem de băut. Amă, Ted, întoarce-te și tu cu niște apă. Lasă un naibii de mâncare. Adu apă. Nimic de văzut. Ted încă n-a venit. Așa. Mă, uitați-vă la Boy Scout. Tum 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 tum. Bă, dar Ted a murit? Hai, mă. Dai mă cu Boy Scout. Hai, mă, de ce? De ce a murit Ted? Fuck. Hai, mă. N-a murit, bă! Bine. Și-a găsit și apă. Dar a stricat masca de gaze. Nu-i nimic. Bine, bă, Ted. Timmy felt sick. Mă, te-ai îmbolnăvit așa de repede. Revisited by a young man. Twin sister. Trimite pe Dolores. Tum-tum. Am auzit ceva, pum. Bă, dar Ted ce-a pățit? Fatigue, starvation, what the fuck? Și-a revenit Timmy, e bine. Vedem de mâncare. Dolores confidential survive outside. As long as have the water can still locked in. Cred că o să trimitem ieri pe cineva în expediție. Sau mai stăm, cred că până la ziua 25. Trying to go outside. We had some premonition, but now it's gone. Need to find it again soon. Dum, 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 dum. Ted is hungry. Am cât să dau mâncare. Am. Trece de ziua 25. The last one the sector he was sending in a fallout.
Shelter was a trumpet. It was played by someone. Merryman entered, so they could. Should we let him in? No. Nu-l lăsăm înăuntru. Next expediție. We need medical supplies and we have a bad joke. Hai mă. Transformă bug și pe un medkit. Perfect. Hai bă, really? Tocmai ce am făcut medkit-ul și te ți-am îmbolnăvit. Pe bune mă. A, mă, Ted. Trimitem cu... Ce să-l trimitem noi? A, mă, du-te cu pușca. Le-ați iau 28, le dăm de mâncare. Încercăm să ieșim pe zile mai repede. Să nu ne căcăim la fiecare zi. Crazy on the entire shelter. Mă. Omoară spiderii cu Boy Scout. Hai bă, really? Ce naiba ai mă, Ted? Dar ce n-am făcut? I-am dat de mâncare, i-am dat. I-am dat apă, i-am dat. Mai bine murea în expediție decât să îmbolnăvească într-una. Hai, pot aduce Timmy un met. What? Mă trimite și pe Dolores în expediție. Ce mă, Timmy a murit? Timmy a murit, really? 30 de băut. Tem pe Dolores cu... gloanțele. Hai, poate aduci ceva. Parcă vezi că moare Ted. Mamă, ce prost sunt! Îmi sări peste event. Faci. Nu-ți dăm nimic, măi, mărlane. Mă, dar pe bune Timmy a murit? Mă, Timmy, de ce? Bă. Faci. Perfect, la 35 de mâncare. Hai, bă, pe bune. Nu mai rezistăm deloc. Măcar nebunii Dolores singură. Da, mult nu mai rezistăm. Da, strânge cu noi cu Boy Scout-ul. Nu mai rezistăm mult cu Dolores așa. Nu-i dăm nimic. Nu mai rezistăm cu Dolores. Cred că în episoadele următoare. Doi fan. Așa. Cred că în episoadele următoare
O să le dau de mâncare la 6 zile. Not surviving the water more any longer. Do it something. Mă, că-ți dăm de la 5 în 5 zile ție mâncare. Ca să... Still sanitation. Așa. Da, Dolores moare că e nebunită. Tired, fatigue, crazy. Hai că no hit them for a while. I-am dat tira pe mă. Dă-le mă harta. Ori o strică de tot, ori încă o avem. Ăla e. Și-a revenit Dolores, dar încă e nebună. Aoleo. When you open the bunker door this morning, radioactive air, small suitcase, no. Nu, că după aia vă îmbolnăviți mai rău. Nu știu dacă 100% șanse să vă îmbolnăviți sau nu te îmbolnăvești. Gen exact 50-50 șanse. Nu știu. Tomorrow's going on. Mă, ascultă la radio. Mă, hai. Tot ce sperie să nu... Hai că am avut și radio. Să nu se îmbolnăvească Dolores. The relics arms. De sup că avem. Dacă nu-i dai ceva, te jefuiește. Mă, nimic, frate, nimic. Nu înțeleg alții după cum poate să supraviețuiască. Temi de chestia sunt worthless. Dai cu Boy Scout-ul. Eu only found the sweet keys. Nu o deschideți. Empty on buckets from shelter. Am uitat Dolores. 50 de zile. Ce-a găsit? Una de apă. Faza nașpa e că nu mai putem să trimitem pe nimeni în expediție. Pentru că dacă o să plecăm din bunker, o să intre altcineva și o să se încuie. Băi, i-am dat apă ieri? Cred că da. Sau ba nu. Hai să dau acum. Survivor group is back and dă-le ăsta că oricum cărțile o să le ceară armata. Ziua 52 nimic. Hear that noise coming from below. This is probably the right. Două de apă, dar de mâncare.
Știi și într-o așa. Știi, sub how crazy is that? Folosim Boy Scout-ul. Aparent Dolores rezistă și așa. Și dacă vă plac episoadele de genul, nu uitați să zdrobiți acel buton de like. Să faceți cât mai multe like-uri la acest episod. About to finish our așa. Dă-i mă muniție. Dă-i mă glanțe. Radio. Avem 4, 8, 10 zile mai avem. Rezistăm fără mâncare. Cu mâncare. 10 zile și dacă le dau o dată la 5 zile, 50 de zile. Sau? Nu, la ce prost sunt la matematică. În fine. Another bro skin from... Oh, perfect. Hai. Perfect. Hai că poate să ne salveze militars. Time to racing supplies. Time to listen some radio chatter. Maybe we'll pick up useful... Hai, că o să fie primul meu win. Dacă. Trash. Strânge gunoiul cu Boy Scout-ul. Și a revenit Dolores. Guess what? We already got ourselves our very own... Nu le mâncați, că o să muriți. Mama, e prima oară când supraviețuiesc atât de mult. Poc. He dead no, because no one is talking. Mă ascultați la radio. La radio. Nice. Este dimensiunea de... Cred că e Sharikov. Fuck. Ne-a salvat! Bine, bă! Friends came over. Bine, mă, bine. A new beginning. Este un pic... Fac și eu aici poza de thumbnail. Poc. Bine, mă, bine. You survived. Prima oară când câștig. Și gen asta e a treia oară când joc. Nu azi, gen... Ca aseară mi l-am cumpărat, aseară m-am jucat 2 ori și azi odată și am câștigat. Și dacă v-a plăcut, nu uitați să zdrobiți acel buton de like. Să dați și voi un share prietenilor voștri să vadă cât de minunată este comunitatea noastră. Ne auzim la un alt episod. Ciao!